Și acum, după toate lucrurile primite de la ei mei și cumpărături, cam așa arată mașina în spate. Cam aici ar trebui să stau eu cumva. Update la vlog, la cort, așa arată cortul. Mi-am dat seama care e podeaua, încă nu știm ce e asta. Am găsit cuiele astea să le batem. Păi stai, hai să vedem unde îl punem, că dacă l-avem așa pus cu astea aici, putem să vedem după unde îl punem acolo, îl batem. Eu bat și cuiele gata. mai întâi. Îmi cer scuze. Bat cuiele. Bă, suciule. Trep, jos, cortul, papuc. Eu. Stai, partea cealaltă. Ia, interior, exterior. Ui! Câți kilometri? Tot. Wow! Dublă! Dai seama ce... Zi! Da, să nu fiu sănătos. Ziceai acum pe vlog că îl ducem pe Suciu înapoi. Da, că hotărâm. Zi pe vlog că îl ducem acasă, dacă se simte rău, să dea bine la public și... Da, și după mă După găsiți, închis mă și găsiți lăsăm ce vale. aici. Da, În budaia! mă găsiți ce vale. Și apoi apeși asta și scoate aerul. Sper că se aude. Cam asta e tehnica. Neața YouTube, astăzi să merge din nou la munte, de data asta cu cortul. Încă n-am cortul, trebuie să-l iau de la Hațec. Și ăștia sunt oameni, intrarea. Suciu și Eric, ăștia defilăm. Ăștia defilăm. Am intrat și noi în mașină, suntem la Eric, cum zic? În mașina lui Eric, tată. Ăsta e Eric, salută vlogul, tată. Ăsta e Suciu. Și mergem pe lacul Bucura să dormim acolo cu cortul, să fie prima dată când dau cu cortul. Mi-am luat și eu izoprendă ăsta, mi-au cortul de acasă. Corturile și sacii noștri de dormit cred că toate sunt pentru vară. Noi merem acum în primăvară, început de mai, dar din câte am văzut din poze e zăpadă acolo până la genunchi. Deci nu știu cât de bine o să ne țină, nu știu ce o să iasă. Vedem, frate, experiență. Prima noapte pe munte trebuie să fie la minus 9 grade, 2400 de metri înălțime. Vedem ce iese, cam așa se întâmplă toate vlogurile mele de când m-am împrietenit cu oamenii ăștia. Dar domnule doctorant în munți, Da. ce ne poți oferi despre lacul Bucura ca și informații? Este un lac glacial la 2000 de metri înălțime. Mai mult de atât nu prea. Este cumva cel mai înalt din Europa? Cel mai mare din Europa? Nu cred. Cel mai lat? E cumva lat în spate? Nu la fel de lat ca mine. Opa, stai, tată, stai! Cubaneza. De data asta, fratele, nu mai e șoferul, fratele stă pe spate, stă pe ghiozdane, dar la cum conduce Eric, probabil o să stau pe bord imediat. Planul de atac e să merem acum la Hațec, să ne vedem cu ai mei, să-mi iau și eu cortul, langoș, că pe munte trebuie să se mânce langoș. Și apoi dăm cu mașina cât se poate spre lacul Bucura și de acolo începem traseul pe jos. Din câte am înțeles, o să trece printr-o pădure. Nu am înțeles de ce voia Suciu să luăm spray de urs până am aflat că o să trece printr-o pădure, dar e prea târziu acum să luăm spray de urs. Și apoi pur și simplu ajungem la lac, vedem cum se face cortul. N-am făcut singurul cort pe care l-am făcut eu în viața mea, e ăla din pături cu pietre de când eram mici, le puneam cu pișcături pe bară sau ceva, în fine. Tu știi la ce mă refer, Suciule, nu? Nu știu dacă voi ați făcut cort de ăsta, se pare că dacă domnul Eric o crescut la Timișoara, el habar n-are de chestia asta, el s-a născut cu cortul de la Decathlon, noi n-am aflat, noi nu știam ce e la Decathlon până la 14 ani. Dar vedem care știe să facă cort mai mare. Să fac cumpărăturile, stați că Suciu trebuie să le ia în mână. Care este mai greu, Suciu? Crezi că e același produs. Da, aparent asta. Te-ai înșelat, domnule doctorant? Cred că e de la cutie. Eric, pentru ce vrei aceste bețe? Nu, doar vreau să ia Suciu în mână să-mi zică care e mai grea. Care este mai grea, Suciule? Pentru că Suciu știe care e mai grea când ia în mână. La fel, asta e puțin de tământ. Să vii cu acești doi băieți în Lidl la secțiunea Crivity ca și cum îți duci gagica la DM. Nu mai ieși. Arătați, domnule, achiziția. Domnule doctor. Mi s-a ars un bec de la lanternă, așa că am făcut o achiziție de ultimă oră. Vorbești prea încet, noi n-avem la variere. O să trebuiască să se vorbească așa. Eu n-am să vorbesc așa, pentru că nu e fain pentru cel care vizionează vlogul să urlu la el. Da, am luat niște bețe care erau 40 de lei. Suciu a zis că sunt 60 de lei și am plătit 70 de lei pe ele. Mă simt schemuit. Și eu mi-am luat banane și de astea eu n-am nici bețe, lanternă o să-mi dea bună, eu n-am nici papuci, tot în saboții ăștia mei, dar ia uitați ce galopare are Eric de vânat mistreți. Cu galopari ăștia de vânat mistreți, nu știu de ce n-ai bățe la bețe.
dormit și eu un pic. Cât am dormit? Mamă, frate, am... Zici că leul ăla, fratele lui Mufasa din Regele Leu. Scar. Eu curs jumătate de litru de bale pe ghiozdanul ăsta, dar mă pun să mai dorm un pic. Voi update pentru vlog, cum sunteți? Sunteți bine? Stai că vin cu camera invers. Dumneavoastră cum sunteți, domnule? Eu sunt cost. Bine, decât zic că să auzi pentru nu mai fi nonșalant și vorbește. Ce? Vorbește, nu mai fi nonșalant. Dar nu sunt nonșalant, sunt doar mucos. Sunt răcit. Ești mucos și ești răcit. Donați aici, piciorul, ai, mi-a amorțit piciorul, donați, piciorul și stai răcit, donați. S-a terminat și gazul din Dacia, merem pe benzină, am greșit și drumul. Mai aveam 20 și ceva de minute până la Hațeg și ghici ce s-a întâmplat. S-a mers drept în față și acum mai avem 51 de minute de făcut. Dar Eric, conduce Eric, maraton, cursă lungă, tiris, 2000 de euro azi. Ajungem la Bucura pe la 4 după masa. Să trebuiască să începe traseul la 4 după masa. Ne prinde noaptea, ne prind focile, ne prind rechinii, ne prind urși polar, toate ne prind. E nevoie de 3 oameni la lucrarea aia, frate. Stai, frate, că stai. Îți iei langoșii? Da, eu mi-au langoși. Eu, dar trebuie filmat ca să-ți arăți tu aici. Deci, Ia bă, buniște oare? bă, sunt foarte buni. Am luat niște cartofi. Ne-am întâlnit cu bunicii mei, m-au umplut, acum poate cel mai pregătit aici. Am ciocan, cuțit, topor, 2 saci de dormit, cort, saltea, 2 saltele, langoș, brânză, cașcaval, pateu, zacuscă, castraveți, multe. Mă duc să iau și niște șervețele umede. Trebuia să filmez în timp ce se făcea tot switch-ul ăsta, dar am uitat că mai fac și vlog pe lângă că trăiesc experiența. Am uitat, frate, am uitat, aia e. Asta am așteptat, de-aia am venit aici, nu pentru hike, pentru a fi la Hațe să ne iau langoșul. De pe plătește. Ce scrie aici, Eric? Ce scrie aici, Eric? În sfârșit. Și acum, după toate lucrurile primite de la ai mei și cumpărături, cam așa arată mașina în spate. Cam aici ar trebui să stau eu cumva și portbagajul e la fel de plin. Cum se deschide portbagajul aici? Așa. Hop. Și portbagajul cam la fel de plin. Haos organizat. Cam pe undeva pe acolo să doarmă frații astă seară. Am mai băgat, fratele, o oră de somn și-o făcut freză la spate. Și am ajuns, frate, într-o pădure atât de frumoasă, deci am rămas prost când m-am uitat în față. Suciu mort și el face ce am făcut eu până acum. Caută măța lui Tom Suciu. Da, uitați-vă cât de șmecher arată pe aici, wow. E șmecher rău de tot. Cred că apuc de accelerezi. Stai așa. Am oprit, am ajuns aici, mamă cum se vede, bro! Stai că vă arăt acum. Am ajuns aici la un baraj, că am mai descoperit ceva și se vede superb. Am văzut și traseul, aparent dacă ducem mașina până în punctul unde ne-am propus să o ducem, mai facem 2 ore și am ajuns la lac. Suciu, care doarme acum, au zis că nu, frate, facem traseul mâine, că nu mi-apucăm astăzi chep, în 2 ore ajungi. Acum hai să vă arăt ce se vede aici. Uitați-vă traseul. Ce frumos se vede tot aici. Cu muntele, cu toate astea aici. No, frate, e superb și drumul și locul ăsta și cred că la fel va fi și lacul Bucura. Bă, deci cât te uiți acolo, bă, cât de bine poate să arate totul, e nenoroceală. Suntem la barajul Gura Apelor. 1975-2006, asta a fost gen cât i-o luat să-l facă? Nu înțeleg. Dar vă mai arăt odată că nu mă pot sătura de viu ăsta, frate, e superb. Nici știam de locul ăsta, dar e superb, uite-te cum arată. Eu mi-aș pune cortul și aici să stau, frate, să te trezești dimineața și să vezi asta. Du-te, bă, de aici cum arată. Deci am mai mers, nu știu, 100 de metri de la barajul ăla și am ajuns în zona de camping de la barajul Gura Apelor. Apoi am dat de mare barieră și n-am mai putut urca pe drum spre... cum era?
Salvamont, Poiana Pelegii sau așa. Și de acolo am mai fi avut 2 ore până la lacul Bucura, dar fiind drumul închis aici nu mai putem continua. M-am dus să vorbesc cu cineva din zona de camping, cum au făcut să deschidă, că mașini îs după barieră, numai că bariera e închisă și am zis că bă, poate cu plată pentru ăștia care vor să rămână în camping, dar noi doar vrem să urcăm, să mă duc să vorbesc. M-a condus un om spre doamna care se ocupă de treaba asta și a spus că nu-i deschis pentru că încă e zăpadă sus și să ne uităm pe site-ul Salvamontului sau mai știu pe ce site-ul zis să ne uităm când deschide drumul ca să mergem cu mașina încolo, că ea n-are voie să ne deschidă că e zăpadă sus. Fiind că e zăpadă sus sau pe drum sau ceva, dar nu, urcai cu mașina cât se putea, dar dacă astea sunt regulile, astea sunt regulile și numai singura variantă a noastră ar fi să campăm aici. Bine, putem să stăm și mașina, dar dacă tot am la corturile, să campăm și noi aici jos, unde nu e zona de camping, lângă zona de camping, să dormim o noapte în cort, să ne face și damblaua asta și de dimineață la 4 dimineața să ne luăm bagajele și să plecăm în sus pe lacul Bucura, pentru că dacă am plecat acum cât e ora? Vreo 4, nu? Da. E deja ora 4, deci până acolo am ajunge pe la 8, poate având multe bagaje, dând de zăpadă 9-10, e beznă, e riscul de urși, că e și panou cu urși aici la intrare. Nu vei să faci cortul, ne-am pune într-o situație foarte dificilă, așa că mai bine dormim până la 4 dimineața aici și după de la 4 dimineața mergem spre lacul Bucura să avem și noi plăcerea că am văzut lacul Bucura și așa încarc și eu telefonul, încarcă toată lumea telefoanele. Că altă variantă nu avem fiind drumul închis, nu ne-am documentat prea bine, e și cam greu să găsești genul ăsta de informații, că nu au ceva site updatat săptămână de săptămână, e totul așa foarte, cum să-i zic. Au site updatat. Au? Da. Au, dar n-am știut noi aparent, au site updatat. Și scrie acolo că e drumul închis? Da, acum am uit, dar destul de sigur că scrie. În fine, cred că nu ne-am documentat noi prea bine pentru traseul ăsta, dar până la urmă îl facem, dar în loc să dormim sus pe lacul Bucura, dormim aici jos și vedem doar lacul Bucura de dimineață și cam aia o să fie toată schema. Atâta s-a putut. Am luat ghiozdanul în spate, mergem să căutăm un spot pe aici, pe jos, pe malul ăsta și vedem unde pregătim corturile pentru noaptea asta. Bă, măcar să ne facem plăcerea de asta în camp cu cortul și după ne facem și plăcerea de a vedea lacul Bucura, dar le facem cumva separat în loc să le fi făcut împreună. Aici o să rămânem. Unde-i ghiozdanul cu cortul, vă arăt și view acum. Aia e partea bună de view. Gen cam așa se vede totul. Văd că avem aici o budă. Aici o căsuță. Cam asta e tot. Punem cortul aici, mașina e pe undeva pe sus pe acolo, iar de dimineață pe la 3-4 îi dăm cu traseul Bucura. Revenim cu facerea de cort și toate astea. Eu mă bucur oarecum că pot să-mi încarc telefonul să vedeți vlogul ca lumea, că muria bateria la jumătatea drumului. Muria bateria înainte de a ajunge pe Bucura. Așa, cu campatul sau noaptea aici, îmi încarc și o bateria. Trebuie să se investească într-un powerbank de ăla să pot să-mi încarc și eu telefonul pe trasee de astea mai lungi, că n-am baterie să filmez tot vlogul cu o singură încărcare. Îmi trebuie 2-3 încărcări, că fratele filmează mult. A revenit cu GoPro-ul pus pe mine. Hai să vedem cum se face un cort. O să fie prima dată când o să fac un cort. Doamne, că nu-i cortul aici. Aici ce naiba? Asta e cort? E tot cort și asta? Hai sac. Mamă, sacul ăsta e ca ăla al tău, e legendary loot, de 200 de ani. Înseamnă că ăsta e cortul. Sau ăsta e tot sac? E tot sac. Nu-i cortul aici, bro, nu-i cortul aici. Asta e cort? Asta e saltea, nu-i cortul aici, ți-am zis că nu-i cortul aici. Care a fost atent mai mare? De urcat, am urcat pe aici, acum hai să cobor și cu cortul în brațe. Rău pe filmare nu pare la fel de abrupt ca în realitate, jur. Și de aici cum craftez cort. S-o băga bețele astea unul în altul și mi-am făcut unghiță, dar încă nu înțeleg cum fac cort. Update la vlog, la cort, așa arată cortul. Mi-am dat seama care e podeaua, încă nu știm ce e asta. Am găsit cuiele astea să le batem. Păi stai, hai să vedem unde îl punem, că dacă l-avem așa pus cu astea aici, putem să vedem după unde îl punem acolo, îl batem. Eu bat și cuiele gata. mai întâi. Îmi cer scuze. Bat cuiele. Bă, suciule, n-ar fi mai ok să pună aia cum am pus și eu asta și după mutăm efectiv cortul unde vrem să-l punem și îl batem acolo în cuie? Bat Păi- cu ele. Eu să bat cu ele. Nu, lasă-ți creația, lasă să vadă lumea cum. A, nu, hai, stai, dă aici camera dacă vrei să vadă lumea.
Omul a zis, hai să batem cuie și uite cum stă cortul. Uite cum au pus bețele. Păi dacă ai pus bețele, Băi, nu i-ai lăsat spațiu să stea streciuit așa. Ăsta, deși e atât de nu să fie așa, ăsta trebuie să meargă pe diagonal. Aia am zis și eu, dar hai să vedem unde îl punem. Păi și de ce ai pus să stea prost atunci dacă ai zis așa? Uite-te cum le-ai pus. Că cineva bătea cu el în loc să mă ajute să stăm cu ăsta să-l punem. Și dacă nu pătea cu ele, pune bine. Da? Ai greșit găurile, frate, nu-i vina mea. Pici pe mine, nu știu dacă așa se face cortul, dar i-a făcut cu pudință sus. Și acum aia ce, e acoperitoare? Da. Și asta cum mai vine pusă? Las că asta sigur n-avea nevoie de instrucții. So like what's the BPM? I cannot de-escalate things that we see 'em. My young boys don't do it for clout if they Ia uitați-vă! 30 de metri pătrați. Bă, lux. Nu-i rău deloc și l-a făcut noi, bă! Fără instrucțiuni, doar un pic. Frumos, bă. Am schimbat și poziționarea cortului. Hai să vă arăt acum un view cum se vede și l-am pus și bine că nu era pus bine. Era pusă prelata asta invers. Și acum că mă trezesc, Doamne cum o să mă trezesc! Deci o deschis bariera care au zis că nu se poate deschide că e zăpadă. Și noi ne-am pus corturile aici și puteam să urcăm. Dar cine n-ai mai urca acum că e deja noapte? Lasă, ne facem planul de dimineață, dar nu mai înțeleg. Se deschide numai la anumite persoane sau când se vrea. Trebuie să te știi aici cu capitanii. Da, nu știu. Ia, am boxing la bețele astea. La bețe ultra light în teorie de la... Cât de mare ar trebui să fie asta? Cred că așa, să te poți lăsa în ele. Dar de ce nu? Nu i-ai pus Nu las la maxim. Aici ar trebui pe la maxim cât tine. Deci că îmi zicea Eric, bă, dar dacă vine ursul pe aici și de acolo se aude muzică. Nu se auzea muzică. Bă, dacă vine ursul pe aici, ce se întâmplă? Bă, Suciu mi-a zis că s-ar putea. A, bă, Suciu e răcit. Suciu, ce dacă paralizat la pat? Verificăm și noi un pic terasa. A, da, e cu lacăr, nu. N-ai mai verificat nimic. Nu mai verificăm. Am crezut că e deschisă pentru toată lumea, dar cred că nu. Bine că ar fi greu să o sar dacă ar fi ceva, dar dacă e închisă, e închisă cu motiv, înseamnă că nu e pentru toată lumea. Dar e și sobă acolo, și grătar, și frigider. S-au zis să ne uităm de o priză pentru încărcătoare, dar... Hai, uite-te acolo la cabluri. Unde? A, și ți-am zis, mai și televizor, cum ar merge aici un meci de fotbal? Ai? Ai un prelungitor, nu-ți place băgatul ăsta. O fi, bă, pentru ăștia de la descurulot. Din 3 bude, 1, 2, 3, abia asta care ți picioarele pe afară, e singura deschisă. N-are nimic, frate. E bine și asta. Hai că o să vă fac turul împrejurimilor singur, că Eric s-a dus să scape muțul la baie. Ăsta, Suciu, l-o luară cea mai rău și stă numai în cort. Așa că o să mă plimb eu un pic pe aici să vă arăt ce și cum și după merg să îmi încarc telefonul la mașină, bag acolo o pâine cu pateu, o roșie, o portocală, ale mele. Nu știu de voi, dar mie toată zona asta, în caz că a jucat și voi The Forest, îmi dă un vibe atât de mare de The Forest. Deci nu vine să cred, mă aștept de oriunde să vină cât un cadival de la, dar nu așa, gen horror. Dacă e peisajul exact la fel. Și iar pe partea cealaltă e interesant să fie. Acolo cred că stăți urșii și tăți, nu știu, toate animalele pădurii acolo. În zona aia, că văd că e fără oameni, fără nimic. Nu știu cum ajungi pe partea aia, dar m-aș interesa că pare așa totul, așa wild. Numai copaci, numai fără nimic o să pe aici se mai aude muzică, e zonă de camping, e cred că o cabană, ceva, sunt mai multe chestii. Dar acolo e 100% natură. Mi-ar plăcea să văd un urs așa de la îndepărtare pe partea aia și să-l pot filma. Ar fi interesant rău. Și încă un cadru văd de fratele pe aici cu copacii ăștia. Apa jos. Mă, dar ce bine arată apa asta. Nu știu eu să not atât de bine, dar așa m-aș arunca direct în ea. Foarte fain locul ăsta. O să se dea de acum grătare pe aici într-una. Mai ales că e destul de aproape de Timișoara. 2 ore jumate, cam așa, e foarte aproape. E chiar decent. Budă review. Oribil. De ce? Că urmează să mă duc și eu, de ce? Poziția e foarte ciudată, e un pic plecat. Și pe lângă asta e... Cum e plecat de acasă sau cum e poziția? Plecat de tot. Aha. Plecat în cantonament. Plecat în cantonament. Și ușa e tot... Mai bine afară sau acolo? E mai bine afară. Na, cap. Și ușa are crăpături așa în interior, vezi postuiți. Păi, vezi, ai view. Update la vlog, mi-am încărcat un pic telefonul la mașina dânsului.
Ne-am strâns aici la o masă câmpănească la butelca asta. Aici cu o supă, am mâncat o pâine cu pateu, niște mandarine. El își face o văz. Din păcate domnul Am răcit cam mare. doctorant în munți o cam răcit cam mare și cred că mâine nu mai se urcă muntele. Iar acum stăm să vedem dacă se rămâne peste noapte în cort sau se pleacă acasă. Să vede ceva. Da, zici că spui povești de groază. Cred că cea mai mare poveste de groază tu ești în momentul de față. Stai că moare cameramanul. Trebuia să te ajute camera, nu să te omoare. Stai că moare cameramanul, frate. După cum am și spus, fratele e rău de tot. Nu-l văd să ducă prea mult timp. Ai, mă văd și eu cât de cât, dar ce vreau să vă spun? Gândiți-vă dacă îi făceam ideea la nebunul ăsta și insistam și ne duceam pe Bucura sau nu era bariera asta închisă. Ia asta să mă vedeți bine. Oh, boliu, mă vedeți, cred că prea bine acum. Și îi făceam la nebunul ăsta ideea și meream până sus pe Bucura, la lac, și acolo puneam corturile și pe el au luat frigul aici, ba acolo la minus nu știu câte grade. Și chiar e frigă, cu geaca închisă până în gât. Dar dacă erai acolo și te lua frigul, ce făceai? Dar ce făceai dacă urcai? Mă găseați cu țurțuri la nas în puii mei, deveneam Smilodon din. Îți dai seama, cum te simțeai acolo? Dacă aici te simți așa, cum te simțeai acolo? Mie de obicei la corp nu mi-e deloc frig, dar acum am tricou termic, bluză termică, polarul și geaca pe mine și mă ia la șale. Și e frigus, dar nu-i chiar atât de frig. 3 grade, în mod normal asta ar fi temperatură de ieșit afară pe munte în puii mei, dar nu știu, mi se pare foarte frig și acolo o să fie și zăpadă, o să fie și... No, deci cumva că am prins bariera aia închisă, a fost tot rău spre bine, cumva. Cumva poate că da, dar nu știu, poate-s mai slab că-s răcit, dar în mod normal nu... Păi e normal, păi de-aia zic, din cauza răcelii. Gen 3 grade nu m-ar afecta, dar mi-e frig la tot acolo dacă eram, era nasol pentru tine. Și pentru toți, eu nu cred că puteam să punem cortul. Da, de mers cu cortul aici în camping, opa, e foarte mișto locația și o să mai vreau să venim aici să facem grătare, să sărim în apă pe aici, e mișto rău de tot. Și ar fi fost mișto și traseul ăsta, dar a fost închis odată și acum a fost și situația asta. Deci mai bine că a fost închis, că dacă îl duceam pe ăsta în starea cum îi acolo sus, și după traseul la imunitatea mai slăbită, adică o stat în cort și s-o odihnit, o dormit și totul se simte așa, ba după traseu când ajungea acolo și trebuia să facă cortul, nu mai era în stare să facă cortul. Deci cumva mai bine că a rămas aici, vedem dacă rămânem o noapte, da, e ceva nou, a rămas o noapte cu cortul, dacă nu, ne întoarcem acasă și aia e, măcar să fie toată lumea în siguranță și sănătoasă, că aia e cel mai important prima dată, că timp în viața asta mai avem să venim aici, să rămânem și cu cortul, să facem și Bucura, să le facem pe toate, dar sănătos să fim în prima dată. Deci ai acum pe vlog că îl ducem pe Suciu înapoi? Nu, că hotărâm, vedem ce se întâmplă. Dar deci e destul de clar că nu mai urcăm acolo de dimineață. Adică depinde, că dacă cumva se trezește hiperactiv, îi dăm. Păi nu știu, zi pe vlog că îl ducem acasă, dacă se simte rău, să dea bine la public și... Da, și după mă găsiți ceva. Da, în buda aia. Până la urmă l-am băgat pe Suciu mașină cu toate gurile. Deci chiar s-a adeverit asta. Mai să zicem pe cameră, bă, ce bun sunt, mă duceam. Până la urmă nu mai plecam. L-am legat de scaunul de la mașină să doarmă mașină. Să ne facem noi tablaua ca să experimentăm cum e o noapte în camping. Nu, ca să putem să culegem dimineața cortul bine. Da, păi aia era că nu am fi văzut să adunăm acum cortul prea bine și mai bine stăm până la 5 dimineața să vedem cum se adună cortul, nu ca să experimentăm noi cum e să dormi o noapte în cort și să faci camping-ul ăsta, nu. Nu vedem să-l strângem și mai bine așteptăm până de dimineață. Și Suciu a fost 100% de acord. Dar tu îți dai seama cum o să fie mașina asta după ce doarme Suciu o noapte în ea, o să fie microboletă de aia, să fie pe aici toți germeni, Corona 22, Corona 24. Moare Suciu, zice să bă, să nu răcesc, bă. Ce rău ar fi, bă, să răcesc. 3 zile de mes o răcit, frate, nu știu dacă aș băga. Update pentru vlog, până la urmă o să fim niște prieteni buni. Că am glumit până acum, am râs, am glumit, dar omul a zis că chiar nu se simte bine, așa că ne ducem, strângem corturile și plecăm direct acasă. A fost cam un failed mission ce am încercat noi aici, dar totuși am greșit cu succes, să zicem așa, am dat o bară cu succes, că am văzut locația,
ne-am informat un pic, știm zona de camping, știm drumul, știm că poate să fie închis, știm că e foarte frig. Mi-am luat echipamentele de la ei mei, cortul, brișca moștenită a lui bunică-miu, sacii de dormit, saltelele, le-am luat pe toate, deci data viitoare când o să venim aici o să fim mult mai pregătiți, venim direct, nu mai facem ocolul ca să-mi iau eu lucrurile, știm un pic zona, peste 2-3 săptămâni o să refacem treaba asta și chiar ne ducem până sus la lacul Pucura. Acum au fost doar o încercare care, din păcate, din motive de sănătate ale lui Suciu, o trebuie să o abandonăm, dar frate, oricine ar fi fost să impostați la lui, cel mai frumos era să renunțăm, așa că asta o să facem, o să renunțăm, că nu suntem animale să chinuim omul să moară aici lângă noi. Ne ducem, strânge corturile și plecăm și cam ăsta e vlogul. Vă mai trag poate niște cadre când strâng cortul și după cam aia e. Vă pupă, fratele. No, și dovada că nu suntem niște oameni de nimic, s-o strâns masa. Acolo ce ud, cum am mâncat eu portocale, se ia și chestiile astea, se duc la mașină și după strângem cortul. Cu GoPro acum chestia asta, că pare mișto. Hop! Noroc, bă, cu GoPro-ul ăsta meu, frate, ce am investit în el. Se vede perfect tot. Hai să vedem să o luăm ceva din corturile astea sau... Am fost și noi ciori de sol. Mamă, ce de lumină e acolo, vezi? Da. Aia cum să trece la partea grea. E că s-a pus rouă de aia sau gheață așa pe el. Deja. Și aici jos ținut, nu-i temiriun de pe sus. Dar aici haosat langoșii. Asta trebuie să le densumflu. Am o grămadă de strâns eu și nu mai știu exact cum sunt astea împachetate aici, dar îi dau de cap. Îi dau până la urmă de cap. Tactica aparent e să apeși pe chestia asta. Apeși pe ele și scoate aerul. Eu o împachetez în același timp. O fac așa. Ea începe să se umfle la capăt. Și apoi apeși asta și scoate aerul. Sper că se aude. Cam asta e tehnica pentru ăștia la fel de neprofesioniști ca mine. Au venit și suceache și am demontat destul de cortul ăsta. Mai greu cu împachetatul și la mine și la el văd că împachetat nu le prea avem. Și mai trebuie să intre în punga asta și astea. No, fraților, cam asta a fost vlogul. Am adunat și cortul, se pleacă înapoi la Timișoara. Azi doar am făcut o plimbare lungă și un nep într-un cort. Cam asta a fost tot. Dar prin experiența asta am prins și noi cunoștința asupra hike-ului pe care vrem să-l facem și asupra campatului, cum să faci cortul, cum să strângi, cum să ai. Acum mă simt expert. Cred că o singură dată trebuie să încerci chestiile astea și deja le înveți, că noi cine știe ce. Deci da, pe data viitoare mult mai pregătiți cu cortul la noi, nu mai trebuie să ocolim jumătate de Românie pentru cortul meu. Știm că e frig, știm că poate nu urcăm cu mașina până sus de tot, știm drumul, știm traseul, știm tot, așa că pe data viitoare îl și dovedim. Asta a fost o încercare șoată, dar s-a filmat, se postează. Nu o să renunț la tot footage-ul ăsta așa. Așa că îmi pare rău că nu am reușit să-l dăm, dar până la urmă înțelegeți și voi situația. Decât un om un minus, mai bine un mission failed. N-are nimic. Vă pupă, fratele. Ceau, ceau. Pupa și voi vlogul. 2 HP. Salutări pentru vlog. 2 HP și 3 HP, că ăsta au condus 18 ore. Dacă era plătirea, acum făcea cel puțin 300 de euro pe ziua de astăzi. Da, uite, e cu noi și nu face nimic. Face 2 covrigi. Like, subscribe, share, comentariu, alea, știți voi. Vă pup, pa, pa.